Acesta este orezul pe care eu îl folosesc. Este un orez de foarte bună calitate. Cred că 500 de grame sunt undeva la 11-12 lei, deci nu este un orez chiar foarte scump. Apă, lăsăm 2 minute să se scurgă. După cum vedeți, orezul și-a schimbat culoarea. Nu mai este semi-transparent, a devenit un alb mat. Și urmează să-l punem la gătit. Turnăm apa. V-am spus, la o cantitate de orez folosesc 1,2 apă. Iar timpii de gătit sunt următorii. La foc mare, în jur de 4 minute jumătate, până începe să fiarbă. În momentul în care a început să fiarbă, se trece la foc mic, se lasă 8 minute jumătate, iar la sfârșit luăm cratița de pe foc, niciodată nu umblăm la orez și îl mai lăsăm încă 12 minute jumătate, 13 maxim. E foarte important să nu depășiți timpii de gătit, pentru că orezul va fi prea gătit sau va fi prea puțin gătit. O să vă arăt exact și cum arată orezul perfect. În momentul în care tai un bob de orez în două, trebuie să aibă un mic punct în centru. Voi face sosul pentru orez. Jumătate, mai puțin de jumătate de lingură de sare. Orezul deja mănânță că e gata. La fel și cronometru. Mutăm la 8 minute și am pornit cronometrul din nou. Bun. Amestecăm oțetul cu zahărul și cu sarea până se dizolvă și îl vom folosi pentru orez la sfârșit când orezul este gata. Mixăm, orezul este un vas din lemn, se cheamă hangiri. Este un vas folosit în bucătăria japoneză pentru sushi. Eu l-am cumpărat cu câțiva ani în urmă de pe eBay. Trebuie umplut cu apă, lăsat câteva minute ca apa să intre în fibrele lemnului pentru a nu se lipi orezul în momentul în care îl mixăm. Lăsăm câteva minute cu apă, urmează să punem orezul după ce își termină timpul de gătit. Am luat orezul de pe focul mic și îl mai lăsăm încă 12 minute. Niciodată nu umblăm la cratiță. O să vedeți, orezul se gătește într-un abur. Acest vas se sigilează pur și simplu și va ieși perfect. Orezul arată de zile mari. Bun. Cam așa trebuie să arate orezul de sushi, pufos și lipicios. Acum trebuie readus la temperatura camerei cât mai repede, pentru a nu se supragăti. Deci e bine să folosiți un evantai dacă aveți, sau dacă nu știu, ați putea încerca și cu un ventilator, am mai încercat. Asta e cea mai importantă parte la gătitul orezului. O să vedeți și de ce. Acum voi folosi oțetul, va fi împrăștiat pe o spatulă. Întotdeauna să folosiți o spatulă de plastic sau de lemn pentru
pentru a nu se lipi, eu folosesc o spatulă de la un aparat de gătit orez, care se pare că nu a fost perfect pentru nevoile mele de a face sushi. Și acum încercați să tăiați pur și simplu orezul, fără mișcări puternice. Este foarte important ca tot orezul să absoarbă acel sos pe care l-am făcut. Așa că nu vă grăbiți. Vedeți, odată ce orezul începe să absoarbă sosul, devine mai lipicios. Este o rețetă pentru 3 porții, 3 roulouri. Bun, sunt sigur că am amestecat bine. După cum vedeți, orezul se separă pur și simplu, în același timp este și lipicios, dar parcă totuși se separă. Nu trebuie apăsat pe el, trebuie să rămână puțin aer înăuntru. Am terminat. Mai ventilat puțin, să-i mai scadem temperatura. Și acum un prosop înmuiat în apă. Stors. Și pus peste vasul de sushi. Da? Ok. Și revenim mai târziu.